Și cu mine la un nou episod de Minecraft. Am scas 35 like-uri. Cel mai mare episod cu like-uri. Am aici peștera și după cum vedeți avem și facecam. Am aflat de la un youtuber. Sper că v-ați uitat la videoclipul ăla unde am făcut rost de facecam. Parcă văd că vine o lavă direct pe mine. Deci sigur e. Nu. Și avem și level 12. Și trebuie să scăpăm cumva din peștera asta. Mai întâi să iau iron. Dar dacă am deja destul iron. Și da, n-am reușit să conving pe nimeni să se joace cu mine. Îi făceam tot ce vroiam. 51 de iron. Bine. Pe unde plec eu acasă? Nu pe aici. Eu am fost așa. Ce ai făcut? Ok, am revenit, a vorbit cineva și n-am putut să... Pe unde mergeam? Pe aici? Doi. Da. Pe unde? Wow. Da. Cât lapis! Cât? What? Opa. Cât? Ok, am revenit și pe aici. Cred că e un spawner de zombie. Tocmai ce m-am luptat cu zombie cu armură de aur exantată. Aici sigur e un spawner de zombie. Sigur. Wow. Lăviucă. No. Oh my god. No, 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 no. No, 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 no. Oh my god. Oh. Trebuie să mănânc. Și deja avem prea mult iron. Avem și 15. Prea mult iron. Ce fac eu cu atâta iron? M-am întors de unde am plecat. Bă, nu mai găsesc o dată ieșirea. Nu mai găsesc fucking ieșirea. Ieșirea, mă, nu de aici. Nu mai găsesc fucking ieșirea. Unde e ieșirea? Pe acolo? De aici? Pe aici oare? Bă, de ce tot mă întorc înapoi? Eu mă întorc de unde am plecat. Înseamnă pe aici. Nu, nu pe aici. Ok, nici pe aici. Nu vreau să mor. Nu vreau să mor, că am 4 diamante, nu vreau să mor. Și normal că nu să le folosesc. Și o să vedem ce voi face azi din tot ironul ăla. Voi pune pauză până găsesc.
Ok, am ieșit în sfârșit afară. N-am avut ce face, doar să mă duc un pic mai jos și uite că nu eram departe. Bine, nu o să mai merg în peștera aia. Hai să vedem aici. O văd că ne-a mai crescut asta. Și avem și un enderpearl. Așa, așa, așa. Așa, așa. Ok. Să mănânc, că mi-e foame. Da? Sper că v-a plăcut videoul ăla, cum să vă puneți facecam, ce am să pic. Ok. Și avem un steak și 15. Ok. Foarte, foarte tare. Hai să ne punem 2. Hai rămâne. Armură de gold. Armură de gold, asta așa. Ăsta o să-l las la mine. Asta o să-l pun. Tot un bloc liber. Piatra aici. Ok. Așa, așa. După sticurile așa. După asta așa. Până capul meu de el. Ok, nu așa. Hai să văd cum. Și hai să tragem. Nu. O să fac așa. 9, 8 acolo, ok. Încă 15, și aici sus. Bine. Și acum așteptăm. De timp ce se face, noi o să ne culcăm și o să mergem după dovleci. Ok, noi mergem după dovleci, avem nevoie de dovleci. Cred că v-ați și prins deja ce vreau să fac. Armata aia de ironuri din alea, nu știu, alea. Ok. Nu știu de unde să iau oare. Bă, uite, mai treste pe acolo. Eu n-am văzut-o. Este treste pe aici. Bine. Opa. Grădina de trestie. Bine, să stau cu scabia în mână pentru ce pericol. Bine, de unde să iau eu? Nu să iau eu. Nu găsesc dovleș. Nu găsesc. Voi pune pauză până găsesc mai mulți. Ok, am revenit și am găsit maxim 27 aici.
Ok. Lângă casa mea. Cum să mergem înapoi? Wow. Era fix lângă casa mea. Dar doar 27. Nu știu ce zic. Și o să-mi apere totul. O să pun în casă oricum. Nu pun în casă. Cred că știți deja ce vreau să fac. Robot din aia. Așa. Și level, avem level 5. Nu s-au făcut doar. Da. 1, 2, 3, 4. Bine, ne și 4. Așa. Bine, și vom mai aștepta. Hai să facem 1. 1 putem. Bine. Așa și... Gata. Avem cum îi zic eu păzi casa, ai înțeles? Vrei tu? Bine. Tu vei păzi pe aici, da? Nu mai sunt merge. O poate să plece să călătorească pe lume. Ok. Nu de mai multe. Am făcut doar un roboțel. Aș vedea pe tine, mă. Ok. Imediat vom așa aia. Uite că am născut așa și... da, am uitat să pun din așa. Așa. Dar pot? Nu pot. Nici aici. Nici aici. Ok, atunci, unde mai vrei să pun? Oh, ok. Bine. Bum. Așa. Ok. Una trebuie să apară aici. Și... Opa. Așa. Bine. Opa, e noapte. Tu o păzești pe aici, da? Hai să mergem să dormim noi între timp. Așa, imediat vom încheia și episodul. Bă, unde e ăla? Bă, unde a plecat? Oh, nu. Bă, și unde e ăla? Marș. Oh, mă omoară ăștia. Ok. Bine, fraților. Păi cam atât și cu acest episod de Minecraft. Dacă vrei și următorul episod
trebuie să strângem peste 5 like-uri sau chiar 5 like-uri din nou. Și nu uitați să vă abonați dacă sunteți noi sau care nu sunt noi. Nu